Doamna Luții, colega mea, invitata noastră de astăzi, participantă în cadrul acestui proiect, a lucrat o perioadă îndelungată și cu mari rezultate. Eu pot să o recomand, că o știu de câțiva ani, în cadrul Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța. Câți ani? Deci am lucrat 19 ani, dintre care 4 ani la mozaic efectiv zi de zi acolo, după care în interiorul Muzeului de Istorie, la etajul 1, ca supraveghetor. Chiar am avut un an și la laborator, la restaurare. Acolo a fost o experiență foarte frumoasă. Da. La restaurare. Da, exact. La restaurator am fost un an. Și ce anume făceați? E foarte Restauram piese arheologice, pe efectiv se aduceau fragmente din șantiere. Da, din șantiere și le restauram, făceam vase, învățasem toată tehnica. Adică și curățat și relipit. Da. Și așa, de exemplu, pentru etajul 1 pe care îl recomand și pe mine m-a marcat mai mult, pentru toate exponatele de acolo, cam cu ce s-ar rămâne, cu ce ar rămâne cei tineri sau ce le-ați recomanda lor să păstreze ca informații de pe etaj, cu pornind de la... Începe cea mai veche istorie din Neolitic. Primele sări care acolo vezi relicve din cele de acum 6-7 mii de ani sau milioane de ani, că sunt cozi de mamut care au trăit la noi în Dobrogea. Deci ca informație? Da, și informații, foarte multe milioane. Și poate să reprezinte și un model, nu știu, poate... Și gânditorii sunt cei mai cunoscuți, nu numai toată lumea, gânditorul și de la Mangia. Se găsesc în continuare toată zona aia a noastră, la Consului, da, se găsesc încă fragmente. Ia ziceți, la ce folosea țuguiul acela de la amfore? Ca să stea, deci vasele erau ascuțite așa, ca să fie înfipte în nisip, nisip pe vapoare, nu existau înainte frigidere și se punea nisip, ele erau înfipte acolo ca să reziste și la valurile care așa și stăteau și rece, se uda cu apă rece, era frigider. Lângă edificiul roman sunt încă rămășițe din băile romane de acum tot, cred că 5.000 de ani. Și deci, alături de edificiul era considerat era o piață modernă, cum sunt mall-urile noastre, 6, zic. Și alături existau băi, unde după ce băi romane, deci băi moderne, se duceau și făceau băi. Da, foarte, și sunt rămășițe. Apa era mai încoace, unde e șoseaua. Practic, mozaicul care avea legătură mozaicul cu termele astea. Da, încă sunt subterane, conducte, legături care sunt. Deci, turiștii străini, exact, unde n-a fost comunism în țările lor. Trebuia să ei nici nu știau de Ceaușescu, pentru că muzeul n-a lăsat nicio poză cu Ceaușescu. Și între timp, colega un muzeograf s-a ocupat de aceasta, să facă sălile comunismului pe timpul Ceaușescu. Și atunci au aflat, știau de Ceaușescu, dar nu știau cum arată. Și s-au făcut sălile de comunism, începând cu închisoarea, canalul, nu ca la canalul de închisoarea avea parte de tot de canal. Deci întâi era canalul, Marea Neagră, și pe aia cine nu lucra în canal și nu vroia, erau închiși automat, le se dea pedeapsa. Și sala unde erau o miniatură de clasă, de școală, de liceu, că toți aveam la fel în comunism. Dorina, dar la turiștii străini, ce observai? Curiozitate și mi se părea ceva șocant? Sau o pură curiozitate? Și curiozitate, dar și șocant. A perceput altfel. Exact. Am avut multe probleme cu comunismul, au fost mulți care au fost contra, nu le-a plăcut deloc, mai mult contra decât pro, dar își aduceau aminte. Și pentru unele lecții că greșelile din trecut nu trebuie repetate.